stai un pic. Emma, albinuța cea drăguță. Albinuța cea drăguță și colorată. S-a întâlnit cu un iepuraș. Foarte drăguț de altfel. Prietenul iepurașul colorat. Care dădea și la care copii. dădea foarte mulți pupici. La copii. La copii pupăcioși și pufoși și grăsuți. Și bineînțeles că a văzut-o pe albinuța cea grăsuță și i-a dat un pupic. Gata că eu trage până la urmă, lasă-i. Iar albinuța a venit la copiluți. Cei care scot limbuța îi curăța cu o urechiușă albastră în guriță. Băi, da, mă, că poate nu e curată aia. Mai scos limbuța? Vrea și Matei. Și tu, Matei? Cei care rod țesuturile, bine, mai bine. Ai făcut ascuipat? Da. Hai că a început cu bale. Ce, mă, ce-ți face albinuța, tati? Emma? Iarăși. Emma, iarăși, vezi că vine iepurașul și îți dă pe la... Pune-l pe iepuraș să-i tragă la albinuța. Pune iepurașul să-i tragă la albinuța. Hai, mă, cum să le placă. Nu, eu trage nimănui nici... Albinuța cu iepurașul, cum să fie așa? Atunci albinuța să-i tragă lui iepuraș. Emma, bagă-ți limba. A venit și domnișoara Suzețică. Și știi ce face albinuța la Suzețică? Uite, Îi dă la... Nea, bagă-ți-o în gurița asta de umflată. Matei? Ia pune mâna pe ea. Ia pune mâna pe albinuță. Pune mâna pe albinuță. Ia, uitați-vă la albinuță, uitați-vă la albinuță, albinuță, Hai că ea mețești. Dacă Matei vrea să zică ceva ea. Ia, Matei, zi tu ceva lui tati. Schimba și părul nasul, Lidila. Îi scoate suzetarele mei din gură. Ai văzut că e mai geloasă. Te doare burtica, Matei? Te doare burtica, da? E mai bine acum? Ce, tati, ce ai văzut telefonul? Ai văzut telefonul? Ia și ce, mă. Stai că pic. Da, tati, iPhone. Nu umblăm cu chinezării de alea de Samsung. Matei, care jucărie o vrei? Pasta? Pasta sau telefonul lui tati? Păsta? Uite aici telefonul, tati. Păsta? Tati, uite telefonul aici. Păsta? Ăla are avantajul că dacă dau și eu drumul la muzică... Sau albinuța? Albinuța? I-a mai dat drumul la Suzetă. Gata, tati, bagă Suzetă, dă drumul la alarmă acum. Uite, bagă aici. Gata, tati. Uite, eu năsucul ăsta de umflată. Matius, tu? Vrei să dai și tu lapte afară?